film care transpune cel mai bine, zic, emoțiile noastre și povestea noastră cu cele bune, cele rele și cu... Nu au fost rele. Am încercat să le arăt pe cele bune. N-au fost rele, n-au fost rele. Cât de cât am mers înainte, am simțit că tot înainte trebuie să mergem și am reușit. Până am oprit ocean. Ne-am întors un pic și tot înainte. Câte ore de filmare ați avut? Câteva standard, dar sunt curios chiar. Nu știu câte ore, am avut un tera de... Deci am mai mult. Ai montat singur sau cu ajutorul colegilor? Am montat singur. Meu la mine în cameră. Nu, el a filmat, el a montat. El e autorul și... Am filmat și Andrei Rândure. Câte camere ați folosit? Am văzut o Două dronă. camere și o dronă. Atât doar? Da. Doar două camere și o dronă? Da, două desele. Pentru filmare. Și am Da. avut aparatura foto, separat. Da. Plus termometrul care s-a Și multe haine care i-au ajutat pe băieți să stea în frig și să reziste frigului în momentul în care filmau, adică în momentul în care ne așteptau vărămii trecând, ne întorceam până în selobe. Mișu ne ducea pe noi, Mișu ne ducea întotdeauna pe noi la câțiva kilometri în față, se întorcea cu mașinile prin stație, noi vedeam că suntem pregătiți, filmam, fotografiam. Când se putea. Da, când se putea, da. Când stația funcționa. Că mai erau și momente în care trebuia să facem semne, că noi așteptam să vină, ei așteptau semnalul, nu ne coleram și... Dar, datorită lui Mihai și lui Cornel suntem înapoi aici și pentru asta vreau să le mulțumesc. Mihai e cel care s-a ocupat de proiect înainte de a începe, probabil un an și ceva înainte. El a cules toate datele, el a știut foarte clar, probabil că asta ne-a dat și nouă încredere, da, pentru că în momentul în care ai un plan pe care îl urmezi tocmai, îți vine foarte ușor să mergi mai departe. Dacă totul era haotic, probabil că ne trezeam și noi în panică sau cine știe ce se întâmplă. Da, Eu zic că totuși cele mai importante personaje din experiența asta sunt soțiile, prietenele și copiii noștri, cei care ne-au așteptat 2 luni, săracii, fără să comenteze și care ne-au susținut până la... Aveți semnal la telefon pe acolo? Nu. Nu. N-am. Foarte rar în localități așa o Tix era? În Tix era numai telefon, dar n-am avut internet. Deci oamenii n-au internet acolo? Aveam la școală, prin anumite conexiuni dedicate, dar așa nu. Dar cu toate astea, informația ajungea și acolo și erau, culmea, erau puși la punct cu multe lucruri. Ce mi s-a părut interesant a fost, printre altele, tot interesant. A fost momentul în care spuneați voi și oamenii acolo că pământul din locul aparține armatei. Era foarte... Tixi a fost un oraș închis până acum câțiva ani, era un oraș militarizat. Da? Erau și încă sunt baze militare care păzesc ceva acolo, nu știu ce. E zona de graniță, am fost controlați de FSB. Și am avut nevoie de acces, de un permis de acces. Deci e o zonă destul de controlată și plus că lumea deja știa că venim, știa că ajungem în motorizat. Bun, și camionagii transmiteau între ei, că vezi că vin unii demenți care se duc cu mașina acolo. Au un for al lor. Dar, într-un fel, ne-am simțit mai protejați cu treaba asta. Chiar fără telefon, am avut niște device-uri prin satelit cu care, să zicem, ne-am fi ajutat. Și cu glume, că ne așteptam mai repede, ne-am mișcat mai încet. Ce mașini ați folosit? Erau Hilux sau... Toyota Land Cruiser, 3 identice, da. De acum 20 și ceva de ani vechime, deci 90-92. Rezistente, totuși. Cele mai rezistente. Acum nu se mai fabrică. Acum erau momente în care mă uitam, ales când vă ghidonați și mergeați prin hârtoapele alea, dacă pot să spun așa, de gheață. Dacă ați văzut voi episodul din Top Gear când a fost la pol cu 2 Hilux-uri sau semăna cu aia cel puțin. 2 se vedeau pe cameră. 2 se vedeau pe cameră, da. Foarte tare. O întrebare bănuiesc oarecum clasică. Când v-a fost cel mai frică? Din astea 2 ori. Am frică de aia să... Cred că fiecare a avut fricile lui. Tu de tine. Poate prima dată când am văzut că s-a întâmplat ceva la mașină, nu știam ce, până am dat jos tot ce e acolo, am avut o mică emoție, că ne gândeam, ok, o lăsăm acolo și plecăm cu cealaltă 2, asta este. Da, te deocamdată. Doar că riscurile deja creșteau. Deci de la 3 mașini rămâneam cu 2, să zicem. Deci asta, după aia am văzut că totuși totul e ireparabil sau cât de cât... Ceea ce s-a stricat la... Da. Pentru tine? Îmi vine în cap acum o zi în care am făcut aproape 50 de km, 60 de km în 7-8 ore și ne-am dat seama că e... mai puțin chiar.
mai puțin, chiar 40-50 de km și ne-am dat seama că nu e drumul bun sau că am ajuns la acel ocean înghețat și că trebuia să ne întoarcem acei 50-60 de km și în momentul acela eram puțin debusolați. Și a mai fost un moment în care, după o zi în care am tras mai multe ore, am decis să ne odihnim. După 26 de ore de condus continuu, hai să ne odihnim. Să luăm o pauză să ne odihnim, era senin, era un cer albastru, am dormit probabil 4 ore și ne-am trezit într-o furtună. Mașinile erau până la jumătate acoperite de zăpadă și atunci a fost un moment în care a fost pentru prima oară când m-am simțit pe Cornel, cel care a fost cu glumele, s-a uitat puțin așa și a zis, e timpul să o ștergem. Și cum l-ați dezăpezit? Am dat la lopată, nu. Ați și pe geam? Nu, erau în față și în spate, se deschideau ușile. Erau poziționate încât n-au venit în lateral. Problema cea mai mare era că nu mai vedeam drumul. Acele urme, nu se mai vedea absolut nimic, mergeam absolut orbești. Nici prin ochelari, nici de afară, se vedeau vârfurile. Am ieșit toți afară și am căutat drumul de vreo 45 de minute. Acum o întrebare destul de normală. Funcționează GPS-ul acolo? Da. Da? Cât GPS funcționează, aveam hărți militare scanate, rusești, mai vechi, dar relieful nu l-a schimbat nimeni acolo, eram puțini oameni care au. Pe de altă parte, ce relief e acolo, în zonele foarte întinse și plane și alții? Care au reperele? Mlaștini, lacuri, mai sunt niște dealuri cu lacuri în vârf de deal, dar vara este un smârt general. Fără plante, fără nimic, așa o suprafață continuă. Și vara numai cu bărci sau știu eu cu... Ce mai e de menționat e faptul că drumul pe care l-am făcut e posibil a fi făcut exact în perioada în care l-am făcut noi. Da, pentru că atunci îngheață, după 15 aprilie, februarie-aprilie. Aceste zilnice sunt până în 15 aprilie. Aceste drumuri, aceste râuri înghețate sunt cumva administrate de Federația Rusă. Sunt semne de circulație pe râu. Unele dintre ele. Și după 15 aprilie ridică, da. Și sau cadă camioanele după cum am văzut. Deci nu mai sunt răspunzători. Am aflat două lucruri interesante, două surse ale unor cuvinte, naiba și zimnicea. Da. Da, cine am fost uimit să aflăm. Imaginile din satul Naiba ne-au fost șterse de autorități? Da, am venit să ne controleze la acele permise de intrare în oraș, ne-au cerut aparatele și a trebuit să ștergem imaginile cu tot ce însemna orașul Naiba. Erau niște antene ruginite, dar, mă rog, le-am șters. Vreau și eu să vin la expediție. Super! E bine că vrei, e bine să vezi lumea, pentru că o să ai alte repere și alte... pornești de la alte premize. O să vezi viața altfel și lumea, o să o vezi mult mai mare. Nu e chiar mică, numai pe. Și o ultimă întrebare. O să facem și un fel și pentru copiii pe care o filmulez, ca să vă placă și mai. Care a fost până la urmă sursa apei? Sau sursa e clar, dar care a fost fenomenul? Deci apele de suprafață care ieșeau. Pe râuri am depistat că ar fi ape termale care ieși la suprafață sau ape care vin cu presiune de jos. Numai unde să se ducă, fiindcă se fac blocaje, bariere de gheață și atunci ies pe unde pot. Am văzut formațiuni de gheață explodate de câțiva metri. Iar era la ocean unde ați filmat? Da, iar la ocean cred că s-au făcut fisuri largi și vântul puternic a pus apa deasupra, pur și simplu deasupra vieții. Așa ne-am gândit, dar am zis hai să nu riscăm să dăm de cine știe ce și ne-am întors pe uscat. Am să le mulțumesc pentru noastră dumneavoastră pentru că am rămas și mulțumim frumos!